Salutare tuturor, bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi o să jucăm din nou Minecraft, episodul 5, presupun. Și da, am intrat, da, știu chestia asta nouă. Am băgat pe Game Mode pentru că mi-am pierdut calul, după cum se va scrie Game Mode. Pentru că m-am pierdut calul și m-am panicat și am căutat peste tot și l-am găsit și am zis totuși să fac pentru că calul nu se bine aici și să nu vă sperați că am făcut asta aici. E o chestie foarte bună și luminează și dacă vreau, fac asta. Și nu mai are lumină. Dar acum nu-i trebuie lumină pentru că e zi. Seara, da, eu aprind. Și aici mai am așa. Și și n-am nimic pe canal. Haideți să mergem la mine. Parcă avem și o sabie, mă. Nu mi-am făcut sabie. Nu mai țin minte. Sunt de vechile episoade, dar nu mai țin minte să mi-am făcut și o sabie. Ba da, am făcut și dar ori mi-am spart, ori mi-am pierdut-o ca deșteaptă. Nu mai țin minte. Așa. Așa. Luăm un crafting table la noi. Luăm toporul. Luăm lemn. Mâncare. Am multă mâncare. Bine, excursie cu noi. Papacăluț. Nu aș vrea să merg cu el la o peșteră, prefer să merg pe jos, pentru că e mai relaxant. Pe aici niciun caz nu merg. Haideți acolo. Pam, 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 pam. Da, na, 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 duda, duda, pa, na, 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 na. Oh, pam, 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 pam. Uite acolo peșteră. Da, am uitat să fac ceva acasă. Bravo. Uite aici o peșteră, uite aici o peșteră. Bă, dar stoarbă rău să mă ce. Fine. Fugi, sătene, fugi! Wow. Ca să, dacă mor aici împrejur și mă duce fix la spam, eu să mă întorc, prefer să fac asta. Și mi-am dat spam. Yeah. Acum, haideți înapoi. M-am luat orice, bă, da, deșteaptă rău. Am o tostă, lol.
Facem lemn, nu mult. Și până ajungem noi acolo, până ajungem. Da, mai târziu. Nani. Să citim o carte. Mamă, ce frumoasă cartea asta. Da, o să facem și rost de cărți. N-avem nevoie de multe chestii, avem nevoie de din asta piele de făcută lider și de de zahăr, trebuie de zahăr, ca să putem să facem foi și după aia, da, sau nu mai știu cum se făcea. Am o idee ca să fac rost de o carte. Pentru că asta nu e casa, pentru că asta e casa mea, nu am chef să-mi distrug aia acolo. Și o să o distrug de la altă casă, care este vis-a-vis de mine. Nu, am distrus casă. Așa. Bun. Punem aici, punem și cărțile. Ce pot să fac cu cărțile? Nu pot da nimica. Va? I-am aruncat. Așa. Haideți acasă să citim o lectură. Ce frumoasă e cartea. Ce frumoasă e viața. Mamă, ce frumoasă. Așa, să băgăm cărțile la ele. Le băgăm aici în cărți. În aventură cu noi. Hai mă. Durează cum să trăiește așa brusc și nu face nimic. Da, ce ziceam? Shift. Regula Minecraft, nu se face niciodată să bine și tocmai asta am făcut. Podați deșteaptă. Podați deșteaptă rău. Hai mă, care aici? Aoleu. Doi zombi. Văd lemn. Mină părăsită. Nu vreau la ei. Vreau ei la mine, nu eu la ei. Hai mă, aveți curaj. Bă, poate un pitic ne dai aici, să-și râdă. Hai, aveți curaj. Hai. Stai mă să vină pici.
Am să fac o chestie. Nu mă judecați. Așa fac de fiecare dată. Ok, să mă bag aici pentru că, din păcate, trebuie să închei și acest episod. Bun. Bun, sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Ne revedem data viitoare cu un alt episod. Ok, bye!